Au, nu o să mai aibă săgeți. Gata. Am pus apă acolo pe ele. Ce ai făcut? Am pus apă acolo pe sistemul lor de... Mă rog. Dar tu știi că ele încă dau cu săgeți. A, înseamnă că a fost numai coincidență. Du-te pe acolo și vezi dacă dau. Deci din am vreo 10.000 de săgeți. Dă-mi și mie câteva. Dar n-avem arc. Asta telefon. Stai mă, de ce m-ai lovit? Ce se tot aude? Alea mă. Stai un pic, hai încoace. Bă. Să-ți dau niște săgeți. Nu că așa face să fac cu ele. Ba da, le țăpi unde e trash, le țăpi ăsta. Mi-ai dat 3 stack-uri. Da. Tu știi câte am? Nu vreau să știu câte ai. So, sewage treatment, cause everyone gives a shit. Scuze. Stai. Ne mai trebuie apă, mă, să punem în găuri, ca să ajungem pe cealaltă parte. Nu, bine, n-am pus-o. Unde trebuie? Am pus. Se pe gaură. Du-te. O duc. Dar nu era și... Sau. Ce e aici? Stai că pune și pe cealaltă parte. Hai înapoi pe apă. Și treci pe cealaltă. Ce e aici? Hai mă. Hai. Ai băga mea. Am căzut. Uite o scară. Da mă, dar de acolo am venit. De-aia e scară, dă. Cred că am înțeles. Nu mă crezi, nu ești sigur. Hai mă, că pe cealaltă parte. Mi-a morțit fundul. Wow. Bă, tu deja ai trecut de ușă? Aoleu. What the fuck? Nu, ceva nu e bine aici. O să ne necăm. Ba nu, hai mă sus. Că este scară și... Nu spune că e labirint. Hai. Bye. Hai, mă. Hai. Iar e leg. Poți să iau apă oare? Pot. Am luat niște apă. Stai să mă This împuc. test is designed to check your coordination. And because I hate you, I hate you so... Fii atent, mă, e exact ca portalul, vezi? Hai, bă, tot timpul când încerci să-ți faci ceva, intri în fața mea. Și... Asta e. Zi mă, ce e aici? Ți-ți foame? Wow. Ce? Fii atent, bă. Plătesc. Dynamo. Bă, dar nu trebuie să faci că e... Au. N-ar fi trebuit să jur. Dar nu te mai băga în față. Taci din gură. Enervant prost. Am blocuri. Eu sunt nervant, tu ești. Te lovesc. A ta-ți trebuie. Și eu mă. Da. Poți să De ce aș... Nimă, mai este și mai în față. E peste tot, sunt numai blocuri invizibile. Dar cred că am folosit alt texture pack. Ați jucat de mine. O scară. Asta e tot ce primim. Nu mai deschide, că am luat el. Mă distram. Păi, ne trebuie o scară ca să ieșim de aici. Stai un pic, că nu o să fac diferența. Scuze. Da, mulțumesc frumos. Pune scară. Oh. Este una deasupra capului, mă. Genul. Distruge-o. Nu, gata. Așa. Ce? Nimă, și aici este. Bă, ia știi în fața mea. Da, dacă mă mai lovești mult. Dar vreau să sparg asta și uitat în fața mea. Eu ce puteam să fac? Inteligent. De ce nu pot să sar? Nu, mersi, mai țipa jos. Asta Hai e. de capul meu și tântălăie. De ce nu mă lasă să sar? Da, aia. Că nu-i place de tine. Așa. Da. Stai mă, nu, iar intri în fața mea, bă, am spărjam o chestie, bă. Da.
Din cauza ăsta, că nu mă lăsă să mă dau în spație. Tătătăs. No, bine, iar a intrat, bă. Bă, ești groaznic, mă. Gata. Numai că e gata dacă am spart cuburile ele. Tu ce? Da, totul e datorită ție. Păi nu, Na, unde ești, mă? nu veni, nu te duci acolo, că nu cred că e... Nu cred că e de bine. Ah. Să nu te aud. Nu zic nimic. Foarte bine. Unde-i scara aia? Ladder, did I mention that? Trebuie să luăm scara. Mă sinuci. Bă, dar eu nu știu și fără scară. A, uite, am găsit o scară. Da, bun. Nici nu mai știu să urc pe scară. Nici măcar nu știu ce trebuie să faci aici. Vii, mă? Da, unde să vin? Nici măcar nu știu ce trebuie să fac. Uite, mă. Pe aici, așa, așa, așa. Stai un pic. Hai că am sărituri mici. Hai. Haide, haide, haide. Și ce ar trebui să fac? Da, de aici am venit. A, nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Pune nisip pe aici. Este o gaură. What the? Ah, Vezi? Bă, dar ce fain a făcut mapa. stai un pic. Don't worry, when you die unexpectedly. Unexpected, da. I promise not to cremate you in a massive incinerator. I have a great taxi. Tu, bă, noi de aici am venit. Și ce zice, eu lăsat să vine? Hai, mă. Că am mai citit chestia asta dată cu incineratorul. Awkward. Îmi place. Ceva nu-i bine aici. Da, imaginează-mă cât o stat ăsta să-și facă toată mapa. Jumate din mapa asta e glowstone. Mie îmi spui. Și cealaltă jumate e... Glowstone. La bine, mă. Unde-s? Da, am picat de la... Ok, cred că trebuie să mergem acolo unde e nisipul. Nu știu cât am filmat. Am filmat. O să încheiem partea acum pentru că nu știu cât am filmat și De fapt zi numai pauză, că poate, mă rog. da. O să... Asta e partea a doua, o să punem și partea a treia. Salut! Pauză. Salut!